De-a lungul istoriei, culturile antice din întreaga lume au reprezentat ființe umane cu aripi de pasăre. În lumea occidentală, nimic nu este mai celebru decât un grup de ființe menționate în textele iudeo-creștine. Când ne imaginăm o figură umană cu aripi, primul lucru care ne vine în minte sunt îngerii. Îngerii sunt ființe care intervin în treburile oamenilor, avertizându-ne asupra evenimentelor viitoare sau aducând ajutor și protecție atunci când este nevoie. În Cartea Genezei din Biblia ebraică, îngerii apar pentru prima dată ca ființe divine trimise pe pământ, ca mesageri ai lui Dumnezeu. Aceștia sunt descriși ca ființe cu aripi, însă până în jurul anului 300 după Hristos, biserica nu a făcut nicio mențiune despre îngeri. Abia între anii 300-400 după Hristos apar primele referințe la îngeri în textele biblice. Până atunci, nu se folosea cuvântul înger, ci termenul mesager. Adesea mesager venit din ceruri. Rolul lor, ca parte a curții cerești, este să ghideze treburile oamenilor și să influențeze gândurile acestora. Însă acești îngeri nu erau ființe pur spirituale. Ei erau ființe fizice, diferite de lumea noastră. Nu sunt terestre, ci prin natura lor sunt extraterestre. Este posibil ca îngerii din Biblie să fi fost ființe fizice venite dintr-o altă lume? Poate că răspunsuri suplimentare pot fi găsite într-un text controversat, eliminat din majoritatea versiunilor Bibliei, numit Cartea lui Enoch. Aceasta descrie în detaliu primii îngeri care au ajuns pe pământ, cunoscuți sub numele de veghetori. Conform legendelor antice, veghetorii erau ființe care supravegheau omenirea și influențau viețile oamenilor după propriile lor reguli. Se spune că acești îngeri rebeli au coborât din cer și s-au amestecat cu muritorii. Ei le-au împărtășit oamenilor tainele artelor și științelor cerești, punând astfel bazele primelor civilizații. Se spune că acești veghetori puteau să zboare prin aer, asemenea păsărilor sau vulturilor. Este posibil ca relatarea despre veghetori din Cartea lui Enoch să se bazeze pe evenimente istorice reale. Cartea lui Enoch a fost eliminată complet din majoritatea versiunilor Bibliei. Singura excepție o reprezintă credința coptă, care o păstrează încă ca parte a canonului lor religios. Unii cred că adevărata cauză pentru care Cartea lui Enoch a fost eliminată din Biblie ar putea fi că ascunde secrete mai profunde despre aceste ființe misterioase. Deși specialiștii susțin că textul a fost redactat în jurul secolelor 3-4 înainte de Hristos, poveștile pe care le povestește ar putea fi mult mai vechi. Teoriile despre astronauți antici sugerează că veghetorii ar fi fost menționați încă de acum peste 1000 de ani de către sumerieni. Sumerienii au fost prima civilizație cunoscută și se remarcau prin descoperirea scrisului, agriculturii și a multor alte tehnologii timpurii. Textele lor antice povestesc că aceste ființe cu aripi și capuri asemănătoare păsărilor ar fi fost cele care le-au adus oamenilor aceste cunoștințe. Sumerienii îi venerau pe Anunnaki, ființe venite din ceruri, reprezentate ca niște hibrizi între om și pasăre. Pentru sumerieni, cunoștințele lor nu erau rodul propriei lor inițiative. Marile lor descoperiri și invenții nu proveneau din propriul lor design, ci le-au fost predate de zei. Anunnaki le-au arătat oamenilor cum să folosească tehnologia și cum să o creeze. La fel ca veghetorii, și în rândul Anunnaki exista un grup special însărcinat cu influențarea treburilor oamenilor. Sumerienii îi venerau și pe Apkallu, ființe mai mici decât Anunnaki, dar la fel de importante, reprezentate tot sub formă de oameni-pasăre. Aveau aripi, pene și adesea erau reprezentați chiar cu ciocuri. Rolul lor era să facă legătura între regi și zei. O premisă centrală a teoriei astronauților antici este că acești oameni-pasăre simbolizau zborul. Ideea nu era că Anunnaki aveau efectiv aripi, ci că strămoșii noștri au încercat să sugereze prin reprezentări că aceștia aveau capacitatea de a zbura. Dacă ai urmărit videoul până la final, nu uita de like. Scrie în comentarii ce părere ai. Nu uita de abonare. Ne vom revedea curând.